Președintele Ligii Tinerilor Ruși din Moldova, Igor Tuleanțev, și-a exprimat astăzi în cadrul unei conferințe de presă temerile referitoare la procesul de românizare a moldovenilor și a accentuat faptul că activiștii Ligii nu vor permite acest lucru. Astăzi are loc românizarea populației. Arătați-mi o instituție de învățământ unde se învață limba de stat. Niciuna. Măcar o instituție unde se învață istoria moldovenească. Este o încercare de a ne atrage în România. Noi, cetățenii Republicii Moldova, patrioții, suntem împotrivă. Organizația noastră pledează pentru ca Moldova să fie Moldova și niciodată nu va permite ca Moldova să fie parte a României. За то, чтобы Молдавия была Молдавией. И никогда не допустит того, чтобы Молдавия вошла в состав Румынии. Никогда. Președintele Ligii a încercat să convingă jurnaliștii despre faptul că membrii organizației sunt intimidați de actuala guvernare. În opinia președintelui organizației, motivul atacurilor ar fi teama guvernării comuniste de concurență. Причина всех этих действий предельно проста. Власть Молдавии боится конкуренции. Partidul Comuniștilor sau Komsomolul vorbește astăzi despre relații foarte bune cu Federația Rusă. Pe parcursul a 3 ani, membrii organizației noastre merg în Rusia cel puțin de 2 ori pe lună pentru a participa la diverse activități. În toți acești ani nu am văzut să participe niciun komsomolist. Foarte mulți tineri din Komsomol vin la noi în ligă. Preferă să nu se afișeze pentru că le este frică de răfuială. Придают огласки, потому что, опять же, боятся, что у ребят будут потом проблемы. Deși susține că Liga Tinerilor Ruși este o organizație obștească total independentă și neafiliată politic, președintele acesteia a recunoscut că este membru al biroului politic al mișcării Ravnopravie, conduse de Valerii Climenco, și va figura pe listele electorale în alegerile din 2009. Liga Русской молодежи не имеет никакого отношения к равноправию. Liga Tinerilor Ruși nu are nicio tangență cu Ravnopravie. Este o organizație total independentă și nu așa cum încearcă cineva să creeze impresia că suntem conduși de anumite forțe politice. Da, voi merge în alegeri pe lista Ravnopravie. Независимая организация. Я пойду по их спискам, пойду по спискам Равноправия.